Bună ziua, dragii mei! Vă invit pe toți la noul meu canal de previziuni tarot, unde noi vom citi cărțile tarot, diverse cărți cu diverse semnificații și mesaje de la oracol și previziuni de la cărțile Lenormand. Astăzi vă propun să vizionați citirea pentru săptămâna ce vine, săptămâna 27 februarie 2023, 5 martie 2023, suntem deja în primele zile de primăvară. Vă invit să alegeți, vom avea 3 variante, vă invit să alegeți varianta care vă place și vom vedea ce vă așteaptă în săptămâna viitoare. După care vom extrage câte un sfat din cărțile Lenormand și din oracol și vom vedea la ce să vă așteptați săptămâna viitoare. Așa vă aștept cu mesaje sub video, unde puteți să-mi spuneți dacă v-ar interesa să fac citiri nu numai pe variante, dar și pentru fiecare zodie, semn zodiacal în parte. Deci să pornim, începem. Vă doresc succes și haideți să vedem. Varianta 1, deci pentru săptămâna 27 februarie 5 martie 2023, varianta 1, cei care au ales varianta 1, varianta numărul 2, okay. Varianta numărul 3, vă dau timp să vă gândiți, să vă alegeți ce variantă doriți, da? Și începem să vedem, să citim. Deci, varianta numărul 1 și noi avem aici cărțile care spune hermitul, da? Persoana care este în singurătate, avem pajul de ori prințul de cupe și avem careta. Deci aceste cărți spun pentru cei care au ales varianta 1 că deja ați ajuns la nivelul când puteți să ghidați pe alții, puteți să predați, să dați lecții altor, pentru că aveți cunoștințe, ați acumulat cunoștințe îndeajuns, sunteți o persoană foarte stabilă, deșteaptă, care știe deja cum să se comporte pentru a nu comite greșeli. Prințul de cupe vă spune că este cineva, o persoană în jurul dumneavoastră care vă demonstrează respect, dragoste și vă venerează, da? Deci încă această carte spune să fiți atenți la probleme de sănătate legate de circuitul plămânilor și la fel să fiți atenți cu apa sau cu băutura.
Deci, dar cărțile sunt pozitive pentru că aceste cărți arată că ați ajuns deja în perioada când vă bucurați de solitudinea dumneavoastră și vă bucurați, sunteți liniștit și sunteți apreciat. Și, desigur, cartea Careta, care semnifică poate că dați viață a unei noi persoane, apare cineva nou în viața dumneavoastră sau că lucrurile într-adevăr progresează înspre bine. Deci aveți o perioadă de progres, o perioadă de victorie și totul datorită cunoștințelor pe care le-ați acumulat în anii precedenți. Deci, dragi ascultători, cei care ați ales varianta 1, cărțile vă spun că săptămâna viitoare va fi una pozitivă, vă veți bucura de prezența celor dragi și lucrurile vor progresa într-un timp mai rapid și dumneavoastră veți putea să ghidați pentru că aveți experiența potrivită și cunoștințele necesare. Haideți să vedem pentru cei ce au ales varianta numărul 2. Varianta numărul 2. Avem aici o situație de conflict, o situație unde nu știți ce să faceți, vă simțiți prins în capcană, vă simțiți neauzit, vă simțiți ignorat și ați vrea să tăiați aceste lanțuri care vă țin și nu vă permit să vă dezvoltați. Trebuie să aveți curajul pentru a ieși dintr-o situație, vedeți, trebuie să tăiați, să reușiți să tăiați legăturile cu persoanele toxice. Dacă nu vă place locul unde lucrați, trebuie să vă schimbați locul de lucru și trebuie să aveți curaj. Deci cărțile spun să aveți curaj. Ori va fi o persoană care va fi disponibilă să vă ajute, o persoană de gen bărbătesc, care va fi disponibilă să vă ajute. Însă va trebui totuși să gândiți foarte bine, să aplicați o strategie, să aveți curajul să faceți decizia corectă, spune această carte. Deci, ca să aveți succes, să ajungeți pe tron, trebuie să vă eliberați de careva inconveniențe și să alegeți nu cu inima, dar cu mintea, alegeți calea corectă și veți deveni câștigător. Deci aveți toate resursele, doar trebuie să le vedeți și cât cartea 8 de spade, atât 2 de spade, vă spune folosiți-vă mintea, folosiți creierul și gândiți bine și aveți curaj. Da? Deci eu vă doresc succes celor care au ales varianta numărul 2. Sper că ați înțeles mesajul și veți ține cont de aceste sfaturi. Haideți să vedem cei care au ales mesajul varianta numărul 3. Avem regele de bastoane, avem regina de cupe și avem cartea luna, care este arcanul major. Deci aceste cărți ne descriu situația când sunteți apreciat, sunteți iubit, da? Și sunteți încă înconjurat de careva misterii, de careva secrete. Da? Această carte mai spune încă că este o carte a maternității, a feminității, a fluxului, deci feminin și poate ar trebui, dacă sunteți bărbați, ar trebui să ascultați de sfatul
sfatul unor femei care vă înconjoară, iar dacă sunteți deja femeie, trebuie să îndrumați soțul dumneavoastră pe calea cea dreaptă. Astfel, spun aceste cărți că veți avea succes în negocieri, veți avea succes în lucru, pentru că dețineți careva informații necunoscute adversarilor voștri și acesta vă dă avantaj. Eu sper că ați înțeles mesajul. Vă doresc o săptămână frumoasă, dragi ascultători, dragi prieteni. O să vă spun prieteni că vreau să facem o legătură strânsă și sper că îmi veți spune dacă vă ajută mesajele pe care vi le spun eu în aceste citiri. Acum haideți să vedem care va fi mesajul de la cărțile Lenormand pentru toți, absolut, mesajul de la Lenormand. Și aceasta este cartea care spune cartea, da? Deci înseamnă că veți primi un contract, poate veți primi o scrisoare sau trebuie să citiți cu atenție ceea ce vi se oferă spre semnare. Astfel vă spune că trebuie să vă folosiți de cunoștințele pe care le dețineți și să faceți alegerea corectă, spune această carte. Și haideți să vedem încă o carte. Deci încă o carte. Eu aș vrea să deschid totuși aceste cărți ca să le vedeți mai bine și să le aveți prezente, da? Deci un pic, așa, un pic, să mă scuzați. Deci o să le deschidem ca să le aveți prezente pentru fiecare situație, da? Așa. Și aceste 3, da. Așa. Deci le aveți prezente. Astfel puteți să vă concentrați. Și avem cartea care ne spune să folosim cunoștințele pe care le-am acumulat. Și acum haideți să vedem ce ne spune oracolul. Oracolul ne spune că deși putem să avem să întâmpinăm diferite greutăți, noi nu trebuie să cedăm, nu trebuie să lăsăm lucrul început de azi pe mâine, doar trebuie să lăsăm ceea ce nu mai avem nevoie, să lăsăm în trecut. Încetați să fiți încăpățânați și să vă țineți de ceea ce nu vă aparține, da? Trebuie să înțelegeți cine ați devenit și să încetați să vă mai plângeți, dar să întreprindeți pași corecți către îndeplinirea viselor voastre. Lăsați trecutul în trecut, lăsați universul, permiteți universului să lucreze prin voi. Sper că v-a plăcut această citire, aștept de la voi mesaje, spuneți-mi dacă doriți să fac citiri mai detaliate pentru fiecare semn zodiacal în parte și voi reveni cu alte citiri interesante și cu alte previziuni care sper că vă vor trezi interesul. Vă doresc o săptămână liniștită, binecuvântată, ne vedem în curând.